ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi ne aflăm la Biblioteca Județeană Constanța Ioan Roman. Suntem la un eveniment, vorbim despre copii și părinți în era digitală. Veți vedea, este o conferință cu prezentări de la oameni specialiști, oameni profesioniști și mai mult decât atât, avem parte și de feedback din public. Sunt convinsă că o să fie extrem de interesant pentru dumneavoastră, pentru că este un subiect de mare actualitate, care este dezbătut cu cea mai mare seriozitate și implicare de către toți participanții. În caz că nu mă cunoașteți, eu sunt Oana Iucel, coach, trainer, speaker și autor. Am experiență ca trainer și coach la nivel internațional, în special în zona de leadership, comunicare și atitudine. Eu cred că educația de orice fel, pentru cei mici, pentru cei mari, că e vorba de educație juridică, digitală, financiară, antreprenorială, înseamnă evoluție. De aceea, sunt membru cofondator al comunității Femei Lider și gazda voastră astăzi, alături de colegele mele, Mirela Moroșanu, cofondator al comunității Femei Lider, Ileana Bruzan și Diana Pârlea, comunitatea Femei Lider, și în caz că nu ați avut ocazia până acum să auziți sau să interacționați cu comunitatea Femei Lider, să știți că scopul nostru este să aducem împreună femei asumate, care au o mentalitate de creștere, într-un spațiu sigur și fără judecată, pentru a ne susține reciproc, să ne dezvoltăm personal și profesional, astfel încât să avem un impact în comunitatea locală. Vorbim cu Oana Iucel, moderator, și Ileana Brânzan. Bună! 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 Avem un eveniment deosebit astăzi. Vorbim despre părinți și copii în lumea digitală, exact. Ce vreți să subliniați cu evenimentul ăsta? Este un eveniment de conștientizare. Asta ne-am dorit, să aducem pe masă subiecte de actualitate, de interes pentru adulți, pentru părinți, bunici, unchi, mătuși, în zona aceasta de digital. Pentru că sunt provocări pentru noi adulții și sunt provocări și pentru copiii noștri. Și căutăm soluții astfel încât să știm și noi adulții cum să ne comportăm cu copiii noștri. Ce să facem? Spune-te, rog. Și ne bucurăm că am adus la masă oameni care lucrează și care au fost în școli din țară și care au impactat foarte mulți elevi în zona asta de digital, de juridic și de o conștientizare a ceea ce înseamnă internetul în realitate. Și lucruri bune, dar uneori și lucruri mai puțin bune. Da, într-adevăr, aveți niște speakeri extraordinare astăzi și telespectatorii noștri o să vadă și bucăți de prezentările lor și totodată și interviuri. Este un subiect extrem de important, extrem de actual, pentru că acoperă, exact cum spunea și tu, Oana, mai devreme, atât partea noastră a părinților, ce să facem, cum să ne raportăm la toate provocările care apar în online, dar cât și pentru copii, pentru că chiar dacă ei primesc acces de la vârste mici la zona de online, totuși când se fac mai mari pot să înțeleagă ceea ce noi vorbim aici privind riscurile și privind posibilitățile, și că vorbeai și de soluții mai Exact. devreme. Sunt provocări și oportunități, să le luăm așa. Pentru că mediul online nu înseamnă că este bau-bau, nu înseamnă că e ceva ce, nu știu, aduce numai lucruri negative în viața oamenilor. Eu cred că doar trebuie înțeles, explicat, conștientizat și apoi luat ceea ce este util pentru fiecare în parte. Astfel că recomandarea față de părinți este nu anulați internetul și accesul copiilor la internet, ci nu cred că avem cum. Fiți cât mai aproape de copii, Exact. da, și urmăriți și implicați-vă alături de ei în a vedea ce stă de fapt în spatele unei pagini sau jocurile pe care ei le joacă. E foarte important să fim aproape de ei, de copii. Da, să accesăm internetul împreună, nu să ne uităm copilul poate în fața unui dispozitiv. Și mai mult decât atâta, să se uite la emisiune, să vadă prezentările. Exact. De la speakerii noștri invitați, oameni minunați, cărora le mulțumim pentru că au avut deschiderea și și-au oferit timpul ca să
răspundă la întrebările care au venit din sală și să povestească despre subiectele lor de interes și pe care le abordează zi de zi, educația digitală, juridică și sexuală. Exact. Mulțumesc frumos! Mulțumim și noi! Despre educația digitală și nu numai, cum va completa Alin. Teodora Calipetra, avocat, care va povesti mai mult despre educația juridică și Monica Sărăcescu, psihoterapeut, care ne va spune mai multe despre educația sexuală și emoțională. V-am chemat pe fiecare dintre voi aici alături de mine, pentru că îmi doresc să fac parteneriate cu dumneavoastră, ca să putem să dăm plus valoare acestei comunități. Cred în comunitatea din Constanța, cred că dacă ne cunoaștem mai mulți și ne întâlnim mai des la evenimente de acest gen, vom putea să facem lucruri și pentru Constanța. Astăzi ne-am plăcea să discut puțin despre internetului, despre copii în era digitală, care sunt avantajele și care sunt dezavantajele de a crește copii în era digitală. Și la final sper să vă las cu niște instrumente, iar dacă nu în care cu siguranță le puteți descoperi online. Eroi internetului, auzi cineva până acum de curiozitate despre eroi internetului? Mulțumesc mult! Cred că cel mai bine făcut manual pe care l-a văzut educația din România. Pentru care, pe lângă acea informație, pe lângă planul de lecție, pe lângă joc pe care copiii chiar îl joacă, pe lângă joacă la clasă, unde copiii pot să experimenteze schimb de roluri, vine practic să pună un cadru de gândire pe acele zone ale educației pe care în acest moment nu le atinge nimeni în discuția cu copiii. Și de fapt, atunci când vorbesc cu părinții, spun, ok, e normal să fie atinse, pentru că, uitându-mă și în sală, iar eu încadrez copilul acolo, face parte din acea generație de părinți care au văzut viața înainte de internet. Și nu erau atât de multe rețele sociale, nu erau atâtea grupuri de discuții, nu erau atâtea jocuri, nu era atât de multă competiție pentru atenția fiecăruia dintre noi. Și atunci am descoperit că acest program, vă invit să vă uitați, este gândit odată pentru părinți și mai apoi pentru profesori, ca beneficiar final să fie copilul, pentru că încă de la 6 ani, când copiii încep să facă cunoștință cu rețelele de socializare și după ce am vizitat peste 300 de școli din toată țara, pot să vă asigur că undeva de la 6 ani, când întreb cine are cont de TikTok, aici din clasă, rare au fost situațiile în care nu ridică toți aproape mâna. Și când îi întreb, bun, dar ai 6 ani, cum ești tu aici? Păi, mă lasă mama, mi-a făcut cont tata, mi-a făcut cont fratele, mi-a făcut cont vărul. Așa că programul vine exact în acel moment în care contează încă autoritatea părintelui, pentru că la 6, 7, 8 ani contează încă autoritatea învățătorului, educatorului la clasă și merge până la gimnaziu, pentru că abordează și niște situații mai spre dramatice care se confruntă copiii, unde nu mai contează poate de nici internet. De la liceu încolo e greu să mai ai impact și să explici unui copil, pentru că acolo, cu atât mai mult, părinții și profesorii au o dificultate în a le vorbi cu copiilor despre ceva unde copiii sunt cu siguranță mai bine pregătiți decât părinții. Vorbim cu Alin Chiriac, antreprenor. Mulțumesc că ați acceptat invitația de a da interviu. Cu drag. A fost o conferință foarte interesantă, deosebită din toate punctele de vedere și ați avut prezentare despre securitatea cibernetică. Da, despre siguranța copiilor în mediul online preponderent. Da. V-ați axat, în general, pe riscurile la care se expun copiii. Am vrut să atrag atenția asupra unor riscuri la care se expun copiii astăzi, însă, în același timp, am încercat să-i fac pe părinți conștienți că internetul e o oportunitate extraordinară și e un instrument extraordinar în dezvoltarea generației de astăzi. Însă, în același timp, părinții acestor copii care se bucură de aceste instrumente nu sunt educați în ceea ce privește tehnologia, n-au trăit în lumea în care erau atât de multe aplicații. Așa cum am spus, au văzut viața de dinainte de internet
și, într-adevăr, tot ce trebuie să facă este să facă un pas în față și să înțeleagă că și în mediul online pot exista riscuri care împiedică pe copii să se dezvolte. Pot exista la fel de multe riscuri sau poate chiar mai multe riscuri decât sunt în viața reală. Și așa cum educăm un copil cu privire la ce ar trebui să facă în viața reală, să nu deschidă ușa străinului, să nu se urce într-o mașină străină, să aibă grijă când trece strada, dar la fel trebuie să îi oferim o minimă educație cu privire la ce se întâmplă în mediul online și care ar putea să fie pericolele care să-l oprească din această dezvoltare. Și am făcut apel către părinți pentru că ei sunt acele modele, ei au încă o autoritate morală, mai ales pentru copiii care încep să folosească tehnologia de la o vârstă din ce în ce mai fragedă, mai ales când copiii încep să aibă acces la rețele de socializare de pe la 6-7 ani. Lăsați acolo, fără un adult care să le explice că ceea ce văd acolo nu e viața reală sau fără să le ofere un context cu privire la motivele pentru care unii oameni se comportă într-un anumit fel în mediul online, fac anumite lucruri în mediul online, îi dau copilului impresia că de fapt aia e viața reală. Și atunci rolul adultului mi se pare extrem de important și asta am încercat să explic părinților. Bineînțeles că părinții, pentru că au această percepție că mie nu mi se poate întâmpla niciodată, tot timpul au nevoie de exemple clare. Da. Bun, cum ar putea să-l afecteze pe copilul meu amprenta digitală? Pentru că am auzit despre ea, nu face sens pentru mine, nu are sens pentru mine, nu mă interesează subiectul, de ce m-ar interesa? Și atunci e important să îi trecem pe părinți prin această călătorie prin care ei înțeleg că tot ceea ce postează în copil online îl poate afecta în viitor când cineva se uită să vadă ce comentarii, ce fotografii, dacă e extremist în vreo direcție, dacă vorbește urât, dacă jură. O Exact. imagine virtuală și socială la care părintele trebuie să aibă control, pentru că un copil nu are cum să fie responsabil, pentru că nu poate să discearnă adevăratele pericole și subtilitățile care stau în zona mediului online și atunci ar trebui cumva să fie foarte atent la asta. Ce mesaj aveți să le transmiteți părinților? Părinții am văzut că sunt foarte receptivi în momentul în care le expui și le dai exemple, în momentul în care le spui, uite, cum ar putea să afecteze pe un copil o amprentă digitală. Când le aduci la cunoștință că, uite, în spatele unui avatar, la un moment dat s-ar putea să nu se afle cine trebuie și conștientizarea părinților se transmite mai departe la copii. Dacă părinții conștientizează că, ok, uite, copilul meu joacă uneori și 2-3 ore jocuri pe zi, iar în spatele acelui avatar s-ar putea să nu fie un prieten de vârsta lui, s-ar putea să fie un adult. Inevitabil se gândesc cum ar putea să pună problema pentru a-l ajuta pe copil să înțeleagă sau, mai mult decât atât, să reacționeze în funcție de ceea ce întâlnește în mediul respectiv. Doar asta trebuie să facă un părinte. El să conștientizeze în primul rând, iar mai departe să dea informația mai departe către copil și să-l ajute pe el să înțeleagă cum să reacționeze în situațiile pe care le întâlnește în mediul online. Poate un părinte să aibă un control majoritar asupra ceea ce face copilul pe internet? Că știm, curiozitatea este foarte mare și de la cele mai mici vârste, că asta s-a și adus în sală în discuție, chiar de la cele mai mici vârste apar tot felul de curiozități și accesul pe care părintele nu îl poate gestiona, pentru că este în alte medii decât acasă. Cam ce ar trebui să facă sau ce fel de relație să aibă cu copilul să poată să-i permită această educație, această conștientizare? Pentru că am auzit și în sală părinți care au spus că e extrem de greu să le spună copiilor, hei, nu mai ai voie pe aplicația respectivă, nu mai ai voie pe jocul respectiv. O să vedem că această dificultate apare cu vârsta. Cu cât copilul e mai mare, cu atât e mai greu să explice aceste lucruri și abordarea e un pic diferită. Se poate ajunge la o înțelegere cu ei, însă e din ce în ce mai greu. Ăsta e motivul pentru care noi promovăm această educație de devreme pentru copii. De la 6-7 ani, când ei fac prima dată cunoștință cu jocurile, cu platformele, când încă s-au obișnuit să se joace și se poate crea acel echilibru. Cu cât acest echilibru nu se creează de la o vârstă fragedă, cu atât e mai dezechilibrat copilul pe măsură ce crește. Însă nu e imposibil de rezolvat. Eu n-am întâlnit... Trebuie să renunțe. Nu trebuie să renunțe. Și eu nu am întâlnit încă un copil care să spună declarativ, adică să ajungă la un consens cu părintele și părintele să spună, uite, hai să încercăm un echilibru între ce consumi în mediul online și lucrurile pe care le creezi sau lucrurile pe care te ajută să te dezvolți. Eu n-am întâlnit încă un copil care să spună,
nu mă interesează. Nu vreau să joc 8 ore pe zi, nu mă interesează partea cealaltă. Tot timpul copiii sunt ok să aibă un minim echilibru. Sunt deschiși și mai ales la părinților sunt deschiși și tocmai de asta v-am pus întrebarea asta, pentru că, cum spuneați și dumneavoastră, atitudinea părintelui este cea mai importantă și mai mult decât atât este zona în care părintele transmite copilului dacă este ok, ce este ok, cât, în ce condiții și mai mult decât atât poate gestiona astfel încât să poată aduce conștientizarea aceea prin alegere a copilului. Există posibilitatea ca și copilul să vină către părinte să spună am întâlnit conținutul cutare care nu era în regulă sau care m-a deranjat și ce pot să fac în sensul ăsta și cumva la genul ăsta de relație trebuie să ajungem, adică părintele trebuie să nu se descumpănească. Asta ar fi ideal, ca părintele copilul să aibă încredere să meargă către părinte atunci când simte că ceva nu e ok. Până la 13 ani, părintele are un control prin acele instrumente de time limit pe diverse dispozitive, prin Family Link, care e disponibil pe majoritatea tabletelor. Părintele poate să limiteze accesul sau poate să creeze acest echilibru între ce înveți ca să te dezvolți și după aia, bineînțeles că poți să aloci timp și jocurilor sau altor lucruri. Super! Mulțumesc foarte mult pentru Eu informații! mulțumesc. Teodora este un avocat cu experiență și coordonator proiect Fii avocat în școala ta, FAST, am reținut că e ușoară răscutarea. În cadrul Departamentului de Educație Juridică, parte din Uniunea Națională a Barourilor din România, adică UNVR, Teodora a fost în echipa care a creat și implementat acest proiect la nivel național. Teodora Calimetre sunt avocat în Baroul Constanța de 21 de ani și încă din liceu, dinainte să mă hotărăsc să devin avocat, am simțit nevoia de minime cunoștințe juridice, așa pentru mine ca om. După aceea, când am devenit părinte, cu atât mai mult am înțeles cât de tare mă ajută pe mine, avocat fiind, aceste informații să-mi cresc și să-mi educ copiii și înțeleg foarte bine nevoia de a crea reflexe juridico-morale sănătoase pentru copiii noștri, pentru că societatea nu are nevoie de indivizi obedienți și speriați, ci de cetățeni informați și responsabili, iar noi, ca părinți, avem obligația să fim alături de copiii noștri și, așa cum spunea și Alin, dacă noi nu cunoaștem niște lucruri, nu-i putem ajuta nici pe ei. Și voi da și eu câteva exemple șocante. Reacțiile noastre câteodată îi pot marca pe copii fără să ne dăm noi seama, crezând că reacționăm cum trebuie și că așa îi învățăm și îi educăm, îi marcăm pe ei pe viață. Ce trebuie să știți este că răspunderea penală este personală. Niciodată un părinte nu va face închisoare sau nu va fi condamnat penal în locul copilului. Ce se întâmplă însă este că răspundem civil. Adică, dacă băiatul meu a lovit pe cineva și a rupt piciorul, de exemplu, l-a împins pe scări și a rupt piciorul, eu nu răspund și are 13 ani, el nu răspunde penal că este minor, eu nu răspund penal pentru că răspunderea penală este personală, dar ca părinte răspund civil și trebuie să despăgubesc victima de toate prejudiciile materiale și morale pe care le-a încercat în urma acțiunii copilului meu. Între 14 și 16 ani, minorii răspund penal dacă se dovedește că au acționat cu discernământ. 16 ani deja lucrurile sunt clare, se răspunde penal la fel ca un adult. Singura diferență este tipul de pedeapsă. Pentru minori, pedepsele se numesc semnificativ măsuri educative. Sunt graduale, așa, de la stadiul de formare civică, supraveghere, consemnarea la sfârșit de săptămână, până la internarea într-un centru educativ și internarea într-un centru de detenție. Ultimele două sunt privative de libertate, sunt practic închisori pentru minori, dar acestea sunt pedepsele, asta este singura diferență la răspundere. Limitele de infracțiune sunt aceleași. Și ce mai trebuie să știm și să ne învățăm copiii este că se răspunde la fel, între aceleași limite de pedeapsă, fie că ești autor, fie că ești coautor, complice sau instigator. Asta ca să nu ni se mai pară că este în regulă ca un copil să stea pe margine și, asistând la o bătaie, să-i strige de pe margine, da, rupe-l, fă-i, trege-i, uite, e o piatră acolo, ia-o și lovește. În momentul în care am instigat la săvârșirea unei fapte penale, răspund la fel ca autorul, ca și când eu aș fi aruncat piatra respectivă.
Iar Monica o să ne vorbească despre educația sexuală. Mi s-a șoptit așa de la colegii mele, hai să vorbim despre educație emoțională. Mai până la urmă tot despre educație sexuală o să vorbim, așa că îți mulțumesc, Monica, că ai acceptat această provocare. Și ne-am propus cu această ocazie să vă ofer câteva refere care să vă ajute să vă conectați mai bine cu copiii dumneavoastră, să vă apropiați mai mult de ei, astfel încât acestea să poată evita anumite riscuri, anumite consecințe negative în materie de sexualitate și nu numai, pentru a construi o viață cât mai bună. Iată că vremurile s-au schimbat și tinerii din ziua de astăzi au informația la un clic distanță. Este chiar în buzunarul lor, pe telefonul mobil. Dar oare această informație pe care ei o găsesc pe TikTok, Instagram, YouTube sau pe alte aplicații este în sprijinul lor? Oare conținutul este de calitate, verificat, securizat și mai ales potrivit vârstei lor? Oare timpul alocat dispozitivelor, da? A sta pe dispozitivele respective este unul rezonabil? De multe ori, din păcate, nu. Formați cu binumul, tinerii nu întotdeauna accesează informațiile cele mai bune pentru ei și aleg acele informații care le stârnesc curiozitate, care îi amuză, care îi determină să simtă puterea, da? Să simtă influența. Și aici avem nevoie să intervenim noi, părinți, să le transmitem repere sănătoase, prin care ei ușor, ușor să poată filtra ceea ce găsesc în exterior. Că am ajuns la acest subiect numit sexualitate. Ei da, sexualitatea, subiectul, da, educația sexuală este foarte bună și este indicat ca ușor, ușor, linguriță cu linguriță, să le prezentăm acest subiect copiilor noștri, pentru că face parte din normalitatea noastră și sigur că da, informația trebuie oferită în conformitate cu etapa de viață din care copilul face parte. Ați informa copilul în legătură cu aspectele de sexualitate nu înseamnă să-l împingi la și începe viața sexuală la o vârstă mult prea fragedă. Ba din contră, îl ajut să înțeleagă care sunt riscurile și care sunt consecințele începerii vieții sexuale la o vârstă mult prea fragedă. Copilul astfel își cunoaște particularitățile corpului, poate preveni anumite violuri, sarcini nedorite și multe aspecte negative. Educația sexuală îl ajută pe tânăr, așadar, să fie informat și să ia decizii cât mai bune pentru el. Ce se joacă colegiile? Nu tot ce crede la colegiul. Eu trebuie să-i explic că unele jocuri care joacă colegii nu sunt ok și de ce nu sunt ok. Și o să vedem că discutăm cu copilul, la un moment dat o să spună el că se oprește în acele jocuri. Las, e ok să greșești, e ok să vezi, dar eu ca părinte trebuie să supervizez călătoria ta în mediul online, pentru că sunt acele adulți care instinctiv poate să dea un sfat la un moment dat. Deci eu încurajez, lăsați-l să joace, lăsați-l să aibă acces. Ce aș mai miza și mă opresc e pe echilibru. Dacă ajungi să joci spre un părinte Alin la o programare pentru că are și devine olimpic la Minecraft, orice ar face un copil 6 ore pe zi olimpic într-un an la absolut orice, și atunci aș vrea să schimbăm un pic. Exact asta, o aplicație de time management. După cum ați văzut, am avut parte de părerile obiective ale specialiștilor și părerile celor din sală. Iată că, așa cum vă spuneam și la început, subiectul interesează pe toată lumea. Este vorba despre noi, ca părinți, ce facem cu copiii noștri. Este vorba despre copiii noștri, cum se descurcă, ce limite au și ce înțeleg din lumea aceasta. Este vorba despre relația dintre părinți,
și copii. Și mai mult decât atât este vorba despre viitorul nostru, al tuturor. Este vorba despre societatea noastră, calitatea vieții noastre și ce facem de aici mai departe ca să fim mereu în echilibru. Vă mulțumesc că ați fost astăzi alături de mine și vă doresc să rămâneți în echilibru până data viitoare.